Lumina lunii. Stelele din jurul lunii strălucitoare se estompează în timpul nopții. Când se uită plin, umple poiana și se întind mările sub lumina argintie. Singurătatea. Stau sub pleiade. Luna este jos, în întunericul de la miezul nopții. Orele. Și aici mintea, singură. Mamă, nu-mi deranja roata sorții. Degetele mele sunt dureroase, buzele mele sunt uscate. Dacă ați simțit durerea pe care o simt, dar cine a simțit vreodată ca mine? Grădina mea. Am o grădină de vise, pentru cazul în care șuierătoarea rece briză leagănă cu ușurință mirosurile de mere și din frunzele care se lucesc și tremură, jos pe fluxurile ploapelor mele, somn. Dans în lumina lunii. Apoi, pe măsura ce luna în creștere se înalță, fecioarele stăteau în apropierea altarului și unii, în mod grațios, așteptau. Locul întregit părea a dansa rotund, cu pași luminoși care trec peste pământul moare și elbos. Lumina lunii. Stelele din jurul lunii strălucitoare se estompează în timpul nopții. Când se uită plin, umple poiana și se întind mările sub lumina argintie. Singurătatea. Stau sub pleiade. Luna este jos, în întunericul de la miezul nopții. Orele. Și aici mintea. Singură. Mamă, nu-mi deranja roata sorții. Dacă ați simțit durerea pe care o simt, dar cine a simțit vreodată ca mine? Grădina mea. Am o grădină de vise. Pentru cazul în care șuierătoarea rece briză leagănă cu ușurință mirosurile de mere și din frunzele care se lucesc și tremură, jos pe fluxurile ploapelor mele, somn. Dans în lumina lunii. Apoi, pe măsura ce luna în creștere se înalță, fecioarele stăteau în apropierea altarului și unii, în mod grațios, așteptau. Locul întregit părea a dansa rotund, cu pași luminoși care trec peste pământul moare și elbos.